zi de foarte mult timp. Nici nu mai știu, cred că ultima dată am făcut treaba asta cu filmatul în aprilie sau chiar martie, dar cred că aprilie, început de aprilie, ceva pe acolo. Suntem în iunie, acum mai exact în 8 iunie și mi-a revenit cheful. N-am avut o explicație pentru care n-am mai făcut vlogul ăsta, dar ideea e că here we are. S-au întâmplat multe, nici nu mai știu să zic câte s-au întâmplat. Am fost și plecată, și muncă, și evenimente de tot felul, dar am zis că gata, astăzi trebuie un vlog, pentru că simt să fac un vlog. Ca idee, acum mă pregătesc să merg la muncă, pentru că este o zi minunată de luni. Au fost niște ploi groasnice, a tot plouat, a fost norat. Cred că Bacovia a fost foarte mândru de vremea ce a fost pe afară, dar astăzi avem soare. Și foarte bine că avem soare, pentru că este și o zi de luni și avem nevoie să fie mai frumos. Vreau să vă arăt un pic cartea pe care o citesc în momentul de față. De fapt, este o carte pe care o citesc de anul trecut din toamnă. Dar nu mă judecați, nu stau foarte bine pe citite și mi-aș dori să citesc mai mult, pentru că îmi place să citesc, dar dacă ar avea și ziua mai multe ore, ar fi absolut extraordinar și cu siguranță aș apuca să citesc mai mult. Această carte, Fericit fără motiv, e tare faină, nu știu, are și niște povestioare în ea, plus niște exerciții, niște lecții și este o lectură ușoară și motivațională, desigur. Mi-aduce așa un zâmbet pe față când citesc. Deci o recomand. 7 pași pentru a obține fericirea interioară. E chiar super. Și intenționez să mai iau o carte, poate o las pe aici, pe ecran, pe undeva, pentru că nu mai știu exact autoarea sau cum se numea, dar am în minte imaginea. Ceva cu love, oricum, și pe aia intenționez să o citesc și să o cumpăr, bineînțeles. Pentru că, deși, nu știu, din considerente de spațiu, aș tinde să zic că nu mai vreau să iau chestii în apartamentul ăsta, pentru că oricum simt că mă strâng pereții, cărțile sunt o slăbiciune. Cum ieri am împlinit faimoasa vârstă de 27 de ani, sunt cu 3 ani mai aproape de 30 oficial, simt că vreau să-mi dedic mai mult timp mie, odată cu înaintarea în vârstă, ceea ce este o binecuvântare, bineînțeles. Îmi doresc să citesc mai mult, să mă culturalizez mai mult, să stau mai puțin pe telefon și aici mă refer la mai puțin scrolling, pentru că am acest prost obicei de a pierde vremea din scroll. Îmi doresc să fiu mai ancorată la sinele meu, să fiu mai apropiată de cei dragi. Îmi doresc să am mai multă încredere în mine, în pasiunile mele, să postez mai mult, bineînțeles, să încep să fac tot mai mult treaba asta cu crearea de conținut, pentru că, din nou, este ceva ce mi se potrivește, ceva ce îmi place, doar că nu dedic timp și n-am suficient încredere și atunci mai dau câte un rateu de genul azi sunt prezentă, mâine dispar. Și, desigur, să am grijă de viața mea atât cât pot eu de mult. Îmi doresc să reîncep să fac mai multă mișcare, îmi doresc să am grijă un pic la ce mănânc, deși astăzi mi-am pus la mine acest survival kit. Dar, mă rog, o să-l mănânc sau nu, asta încă nu știu, dar să fie acolo mai bine. Și da, mi-aș dori poate să încep să alerg. Nu cred că am zis asta, dar nimic nu e imposibil, corect. Și mi-aș dori să încep să alerg, să merg la sală, nu știu dacă mai e neapărat pentru mine. Nu prea mă văd făcând asta, dar să alerg aș putea. Și da, fără doar și poate că un pic trebuie să văd în apartamentul acesta, trebuie făcut o curățenie generală și cred că fix de azi o să încep asta. Și prin curățenie generală nu mă refer doar la șterge praful și atac cu aspiratorul,
ar fi nevoie de zugrăvit, de făcut niște chestii, niște ajustări, pentru că în momentul de față nu mă mai simt confortabil în casa mea și din simplu fapt că sunt niște mici chestii așa care nu îmi dau pace. Eu sunt o persoană foarte fixistă și organizată. Pentru mine curățenia înseamnă o stare bună de spirit și în momentul în care simt că ceva nu e la locul lui, cum e și acum, sunt dereglată total. Adică n-am motivație să gătesc, nu pot să mănânc, nu pot să mă desfășor, nici nu pot să dorm bine și atunci trebuie să rezolv asta cât de repede ca să pot să fiu bine în casa mea, pentru că până la urmă este refugiul meu, locul în care ar trebui să mă simt cel mai bine și în momentul de față nu pot să zic că mă simt chiar atât de bine, asta onest vorbind. Dar partea bună e că orice are rezolvare și asta o să aibă o rezolvare, trebuie doar să mă pun serios pe a face curat. Și am luat inima în dinți și a face toate câte îs pe aici. În momentul de față chiar caut o firmă, o persoană, ceva să vină să-mi igienizeze și să-mi curețe o saltea. E vorba de salteaua în care dorm. Mi-am dat seama că de când stau aici nu am făcut treaba asta. Salteaua am găsit-o nașpa, nu a fost o saltea curată. Ce am putut eu să fac, desigur nu m-am pus să dorm așa, ce am putut să fac a fost să iau o protecție de saltea, dar mi-am dat seama în timp că emană niște mirosuri care nu sunt sănătoase oricum. Și ar fi cazul de o astfel de igienizare și curățare și acum sunt în căutare de o firmă, ceva aici care să poată să vină să mă ajute cu treaba asta. Și apoi să duc covoarele la curățătorie sau la fel dacă poate cineva să vină să le facă acasă, e mare nevoie. Am 3 covoare, nu mari, niște traverse din acele, dar trebuie curățat oricum. Și apoi ar mai fi alte lucruri de făcut, printre care și zugrăvitul mi-aș dori eu, dacă se poate, mă rog, aici trebuie vorbit ce și cum. Și apoi să fac curățenia aia generală, deci o să am activitate în următorul timp cu treaba asta, o să fiu focusată pe asta. Bineînțeles că a început vara, ne așteaptă o vară frumoasă, zic eu, sper eu. Am deja niște planuri pe luna august, pe iunie și iulie nu am neapărat planuri. În principiu o să zic eu că va fi muncă și pe aici prin casă, pentru că, după cum deja am zis, o să am multă treabă de făcut. Dar august, cel puțin, o să fie la început de august cu un festival, apoi la final de august o să mai am un festival și probabil între cele două o să fie o escapadă undeva. Încă nu sunt sigură dacă o să fie foarte bine, dacă nu o să fie din nou foarte bine, adică eu oricum nu sunt persoana înnebunită după concedii, adică, vai de mine, e vară, trebuie să-mi iau concediu, trebuie să plec în Grecia, trebuie să plec în Italia, trebuie să plec din România. Nu, eu sunt perfect ok. Dacă simt nevoia să mă relaxez, cu siguranță mă pot relaxa și în țara mea, oricât de naționalist a putut să zine lucrul ăsta, dar nici nu sunt mare fan, zbor cu avionul și atunci poate că un pic și de asta, dar noi să fim sănătoși, vorba aia.
Dacă ăștia sincer mi-aș lua direct din magazin. Dacă se zice aici. Că și fiindcă plătesc transport, mai și aștept. Dacă se iau direct din magazin. A început și ploaia și cam asta e situația. Deci în câteva secunde duș. Home. Ignorați oglinda asta murdară, vă rog. V-am zis că trebuie să fac o curățenie generală în casa asta. Este foarte mizerie. Nu ar trebui să mă mândresc cu asta, dar ăsta e adevărul. Dar o să mă apuc imediat de făcut curat și voiam să vă zic că o să închei acest vlog aici, pentru că multe lucruri interesante nu o să mai fac, o să mă pun pe făcut curățenie și ca să fac curățenie așa cum trebuie să am parte de focus total și nu-mi doresc să stau să filmez și așa mai departe. Plus că vreau să am timp să și editez ceea ce am azi, ca să ajungă la voi cumva în timp util. Motiv pentru care o să închei acest vlog. Sper că v-a plăcut. Practic v-am arătat o zi de luni la muncă. Chestii interesante n-au fost. Chiar și așa, sper să vă facă plăcere să-l vizionați. Vă pup și vreau de asemenea să vă zic, vă rog frumos, scuzați-mi ticurile verbale. Mi-am dat seama că am ticuri verbale când vorbesc, eu nu sunt conștientă de asta, dar uitându-mă pe ce filmez, mi-am dat seama că am acest tic verbal, folosesc fără să-mi dau seama, repet, foarte mult și deci, cumva nici deci n-ar trebui să folosesc, dar să zicem că ăsta mai e acceptat, dar ăul ăla mă nebunește. Acum nu știu cât o să mai pot să-l tai, pentru că v-am povestit acolo la început multe lucruri și n-aș vrea să tai din ele. Dar asta voiam să vă zic, vă rog să mă scuzați pentru aceste ticuri verbale, o să încerc să le remediez, să nu le mai folosesc, nu-mi fac nici mie plăcere când mă aud, sunt aoleu, cât am putut să folosesc, dar vă dați seama, de ani de zile cred că folosesc ăul ăsta, fără să-mi dau seama. Deci, da, fără să mă mai lungesc, deci fără deci, repet, fără să mă mai lungesc, o să închei acest vlog aici. Aceasta a fost o zi din viața mea, o zi de luni în care am mers la muncă și mâine o să merg la muncă și miercuri și joi și vineri. Noi să fim sănătoși și acum o să încep să fac curat, probabil o să și mănânc ceva, dar cu voi mă mai aud data viitoare, oricare ar fi ea. Vă pup și să aveți grijă de voi!